Salut, eu sunt Nevi și bine am găsit la un nou clip pe acest canal. De data aceasta continuăm cu recenzia de comics. Dacă în trecut și by the way, dacă n-ați văzut recenzia la primul issue din seria nouă a lui Keanu Reeves de comic book-uri, și probabil mulți o să vă întrebați, Keanu Reeves face comic book-uri? E bine, vedeți clipul pe care îl aveți în descriere și la care v-am lăsat eu card și o să vedeți că da, Keanu Reeves face împreună cu alți writeri, o serie de comics, este și el writer și am primit primul volum de la Geek Planet, de la care am primit evident și volumul 2 care abia a apărut, dar și volumul 3, tot așa ediții noi apărute, proaspăt apărute, și o să vă las un link în descriere către Geek Planet să intrați la ei pe site. Dacă sunteți curioși, evident, nu doar de aceste comic book-uri și de orice alte run-uri din atât Marvel, cât și DC, cât și Dark Horse, cât mai știu eu care, e bine, din nou, link în descriere, intrați pe Geek Planet și vedeți ce vă place, ce vă atrage. Pe calea aceasta vreau să-i mulțumesc încă o dată celor de la Geek Planet că mi-au adus și aceste volume, au fost un deliciu pentru mine să le citesc, o să vă zic de pe acum că mi-au plăcut, cu mici excepții, dar o să trecem imediat în recenzie. Așa că astăzi o să stăm de vorbă despre al doilea issue din Berserker, dar și despre al treilea, pentru că se aseamănă destul de tare ca și idee și ca intenție. Intro! În primul rând continuăm de unde ne-a lăsat primul issue, cu acele 1000 de întrebări, cel puțin când vine vorba de faptul că aflăm că personajul nostru principal, Berserker, are undeva pe la 80.000 de ani și acolo se termină primul issue și practic ce ne doream noi să aflăm mai departe e să vedem povestea lui de origine și mi-a plăcut și nu mi-a plăcut oarecum metoda asta prin care au integrat, hai să ajungem și la originea personajului, să familiarizăm cititorul cu personajul nostru principal. Ideea asta de doctorița asta care stătea cu el în cabinet și îl tot studia și l-a analizat de ceva timp, cum a deblocat ea o parte, o frântură de amintiri și practic noi parcurgem acele amintiri pe care îi le expune personajul acesta Berserker și cumva s-a simțit ok, are sens, este liniar, dar același timp s-a simțit și ca un plot device din punctul meu de vedere. Dar a fost bine că au făcut asta, pentru că dacă în primul issue am avut efectiv full action, full bloody, all over the place, e bine, de data aceasta avem atât în issue 2 cât și în issue 3, pentru că o să vedeți că originea se continuă și în al treilea issue, avem practic character development și răspunsul la acele întrebări pe care ni le-a lăsat primul volum. Fără spoilere pot să zic că originea este interesantă, cu ușoare teme religioase, dar în același timp se simte clișeică și o să vă explic imediat de ce. Simți că atunci când citești această poveste că tu ai mai citit-o, că ai mai auzit-o undeva, dar de fapt nu este chiar așa. Practic avem oarecum un amalgam de povești, da, aruncate și practic scriitorii aceștia, Keanu Reeves și Matt Kind, au luat câte un fragment, câte un segment din originea personajului cu tare, o părticică de acolo, o părticică de acolo și au reformulat o nouă poveste cum ar veni și de-aia tot simți, cel puțin eu am avut acest sentiment pe parcursul întregii origini explicate, pentru că mai mult ca sigur, dacă voi o să citiți Berserker, o să aveți impresia, primul gând, că bă, personajul ăsta are originea lui Wolverine, deși nu este neapărat originea lui Wolverine, adică mai mult te atrage și te duce cu gândul la Wolverine prin faptul că stilul de portretizare al personajului în acest comic book seamănă foarte mult cu Wolverine și puterile sunt asemănătoare și cumva și scopul personajului este asemănător cu cel al creării lui Wolverine. Exact implementarea adamantiului în oase, dar nu stau lucrurile chiar așa. Mi-a mai plăcut foarte mult aceste două issue-uri e faptul că, deși e vorba despre character development în astea două, au reușit cumva să păstreze tonul primului issue și s-a simțit organic, adică da, primim mai mult dialog decât în primul issue, pentru că foarte multă lume am văzut că s-a plâns că nu prea există dialog și tot ce vedem sunt scene de acțiune, un fel de John Wick style, dar de data aceasta avem atât dialog cât și scene gory, bloody, foarte bloody și nu sunt scene sângeroase gratuite în acest comic book, asigur. Au sens să fie acolo și nu se simte nimic forțat. În schimb, am tot citit ce crede lumea despre acest comic book până la issue 5, a ajuns undeva la 5 din 12 și foarte multă lume în continuare nu se simte convinsă de stilul de desen. Deși mie îmi place foarte mult și sunt convins că nu este o chestie de buget. Să fim serioși, la Keanu Reeves de data aceasta sigur n-a fost o chestie de buget, pur și simplu cred că e o alegere stilistică proprie și asumată și eu n-am o problemă cu chestia aceasta, atâta timp cât povestea este bună, scenele sângeroase sunt acolo din plin și îmi plac, eu sunt mulțumit, așa că overall da. Issue 2 și issue 3 au făcut o treabă destul de bună în continuare și mi-a plăcut foarte mult și cum s-a terminat volumul 3.
din această serie, pentru că iar ne-a lăsat cu câteva întrebări și pare că o să înaintăm cu povestea. Că din nou, issue 2 a fost strict despre origine, issue 3 a terminat originea, dar în continuare ne-a arătat și ce urmează pentru personajul nostru Berserker în prezent. Și sunt foarte curios de acele pastile, pentru că de data aceasta a luat două și sunt foarte curios unde o să se ducă cu chestia asta. Așa că din nou, link în descriere, Geek Planet, intrați acolo, de acolo le luați, acolo, de acolo le citiți și aștept părerea voastră în secțiunea de comentarii. Sunt foarte curios dacă vi le-ați luat, dacă urmează să le citiți, dacă v-am convins, poate nu erați convinși până acum că totuși un comic book de al Keanu Reeves și să nu-l fi făcut doar așa pentru nume, dar vă asigur, momentan e ok, momentan stă bine. Așa că până data viitoare, eu am fost Nevin, nu uitați de like, share, subscribe, subscribe și pe canalul The Boys și dacă vrei să devii membru, o poți face oricând prin butonul de join pentru a susține acest canal să producem din ce în ce mai multe clipuri. So, până data viitoare, noi ne revedem când ne-om revedea. Pa!